Galina Mihailovna nu era doar soacra cuiva. Era o femeie cu literă mare F, așa cum credea însă și Svelana. Părea că viața ei a început nu din momentul nașterii, ci din acele vremuri când a început să lucreze la biroul local de locuințe. În acea epocă, ca mulți alții, credea în adevăruri simple. Dacă muncești mult și cu sârguință, viața se va îmbunătăți. Dar, după mulți ani, Anna Ada, deja trecută de 60 de ani, nu înțelegea de ce vecinele nu o invitau la ceai. Ea putea foarte bine să conducă orice întâlnire, să discute orice problemă, să participe la cele mai aprinse dezbateri, fie că era vorba de întâlnirile veteranilor sau de cercul vecinilor. Cu fiecare an, Galina Mihailovna devenea tot mai asemănătoare cu acea bătrână omniscientă, care se supără mereu că nimeni nu o ascultă. O apărătoare eternă a drepturilor, deși își explica uneori drepturile și obligațiile, mai ales pe cele ale altora, atât de stângaci, încât părul celor care o ascultau se ridica în sus. Mereu cu o geantă veche, care a supraviețuit nu unui deceniu, cu un caiet plin de scrijeliri, aceste note le repeta cu o perseverență sisifică tuturor victimelor sale. De exemplu, recent, la o întâlnire a Asociației Veteranilor, a declarat că a fi cinstit în zilele noastre este aproape un crime, iar o minciună mică este un condiment natural al vieții. Apoi a adăugat că toate problemele din țară sunt din cauza acestor reforme stupide, iar mai rău a fost când femeile în colanți au început să învețe pe toți. Cum se numește asta? Murmura ea din obișnuință. Dar, în ciuda tuturor acestor lucruri, când a aflat că singurul ei fiu, Andrei, se pregătește să se căsătorească, a simțit o anxietate ciudată. La prima vedere, viitoarea noră, Ecaterina, părea destul de drăguță, chiar cumva îngrijită, dar în ochii ei era o alienare greu de definit. Și acesta era principalul lucru care nu-i plăcea Galinei Mihailovna. Ca toți oamenii în vârstă, s-a obișnuit ca fiecare conversație să decurgă după scenariul ei, iar dacă cineva nu se alinia, nu-i rămânea decât să se supere. Dar ceea ce o îngrijora cu adevărat era că Ecaterina părea că nu avea nevoie de aprobarea ei. Nu cerea sfaturi, nu venea pentru a învăța ceva, nu încerca să intre în cercul cunoscuților ei apropiați. Era ceva special în asta, ceva ce Galina Mihailovna nu putea înțelege și nici ierta. O vizita pe fiul ei, desigur, destul de des, dar se simțea mereu acolo ca pe un teren de șah străin. O femeie cu un aer inteligent vorbea cu vecinii, se ocupa de alungarea hornetilor din subsolul comun, iar apoi, la întâlnirile ei de seară din casa veteranilor, se plângea tuturor de imposibilitatea de a comunica cu propria noră, spunând că nu înțelege nimic, că totul face cumva pe cont propriu, nu cum ar trebui. Ecaterina, pe de altă parte, a încercat de câteva ori să aibă o discuție sinceră cu Galina Mihailovna, dar a întâmpinat întotdeauna o rezistență bruscă. Știți, Galina Mihailovna, mi se pare că am putea comunica mai mult, poate mai deschis. Uneori mi se pare că nu mă înțelegeți foarte bine. Nu vreau să mă amestec în treburile dumneavoastră, să vă schimb obiceiurile, dar dacă există ceva ce pot face, voi fi bucuroasă să ajut. Avem un bărbat comun, pe Andrei, râdea Nora. Dar soacra o privea cu o expresie de parcă Ecaterina tocmai i-ar fi propus să-și vândă locuința. Galina Mihailovna era convinsă că Nora nu o va înțelege niciodată, iar ea, la rândul ei, pregătise un plan excelent. Un plan de a o elimina pe Ecaterina din joc, astfel încât să nu devină o figură mai puternică în viața fiului ei. Galina Mihailovna, oricât de mult s-ar strădui să pară o doamnă severă, în suflet rămânea mereu o femeie puțin jucăușă, care, în ciuda anilor, continua să aibă grijă de sine. Își retușa părul cu vopsea, transformându-le într-o nuanță strălucitoare de caramel roșu, deoarece șuvițele albe se predaseră de mult în fața legilor timpului. Sprâncenele, la care, să recunoaștem, a privit întotdeauna cu o ușoară dispreț, dar cine le observă de fapt, acum erau și ele aranjate conform ultimelor tendințe în modă, îngrijite, ușor întunecate cu un creion rezistent. Toată viața ei după pensionare s-a concentrat în jurul a două lucruri: muncă la biroul de locuințe, acum în calitate de paznic de noapte, și activități regulate la fitnessul gratuit pentru pensionari. De fapt, toate aceste fitnessuri nu aduceau rezultate notabile, iar Galina Mihailovna nu se străduia să muncească prea mult. Credea că cel mai important este sentimentul de încredere, iar la 60 de ani era prea târziu să recupereze frumusețea, cel mai important lucru pe care l-avea și îl păstra. Acesta era singurul ei fiu, Andrei. Și când s-a căsătorit cu Ecaterina, Galina Mihailovna a realizat că Nora, bâlând spus,
nu se încadra deloc în viziunea ei despre o femeie potrivită. Toată această tinerețe ostentativă, buzele mari și strălucitoare, pantalonii strâmți, fața frumoasă, ca de pe copertă. Dar ea unde era? Și Ecaterina a rămas mereu pentru ea o figură inaccesibilă, misterioasă, de parcă nu o interesa deloc scopul vieții, să devină o parte demnă a lanțului familial cu fiul ei. Dar în acest caz, Galina Mihailovna era pregătită să preia controlul asupra situației, mai ales că avea un întreg arsenal, experiență de viață, tărie morală și, desigur, un mare bagaj de sfaturi înțelepte. La început, o irita pe Ecaterina, ca un iarbă care nu poate fi smulsă, pentru că este prea insistentă și modestă. Soacra găsea mereu un motiv să-i reamintească nurorii că nu era bine ce făcea. Chiar și atunci când Ecaterina tăcea, Galina Mihailovna era mereu pe aproape, sugerând ce ar trebui să cumpere, cum să aranjeze mobila, că nu trebuie să bea cafea dimineața și să mănânce dulciuri seara, pentru că este dăunător pentru siluetă. Odată, observând că fiul și nora s-au lăsat prea mult absorbiți de filmele de acasă, Galina Mihailovna a întrebat imediat ce prostie urmăresc. Pot ajuta, dacă doriți. Mie, de exemplu, îmi plac filmele bune cu un sens profund, nu aceste melodrame goale. Noi doar ne uităm la filme pentru a ne relaxa, mamă, a răspuns bâlând Andrei, dar și în ochii lui se citea oboseala provocată de recomandările constante ale mamei. Vedeți, urmăriți tot felul de prostii, a declarat cu fervoare Galina Mihailovna, făcând o față importantă. Ecaterina, aflată lângă ea, își stăpânea cu greu nemulțumirea, dar pe fața ei totuși apărea o ușoară iritare. Mamă, ne place să ne relaxăm așa, a spus ea, încercând să nu arate cât de mult o deranjează această intervenție constantă. Dar Galina Mihailovna, ca întotdeauna, considera intervenția ei absolut necesară. Dar ceea ce era ciudat, sau poate nu, odată cu nașterea nepoțelului, părea că într-adevăr i-a fost mai ușor. Era atât de mic, atât de drăguț, un ghem de catifea. În momentul în care Ecaterina s-a întors de la maternitate cu bebelușul, soacra părea să se fie îmbâlânzit. A realizat că, pentru ea, ca bunică, familia era acum cu adevărat mai importantă decât orice dispute. Micuțul Ivan era primul ei nepoțel, iar Galina Mihailovna strălucea de fericire ținându-le în brațe. Se părea că și ea a devenit puțin mai bâlândă, puțin mai grijulie. În ochii ei și mișcările sale a apărut chiar o oarecare tandrețe, pe care anterior o putea vedea doar în momentele în care vorbea despre vremurile bune de la biroul de locuințe. Dar acest incident, care s-a dovedit a fi scânteia ce va aprinde un imens incendiu, a avut loc. Odată, Galina Mihailovna a venit în vizită la fiul și nora ei. Totul era ca de obicei. Ceai, discuții despre cum pisica obraznică a vecinului a intrat din nou pe fereastră, cum trebuie să facă o reparație bună în scara blocului. Părea că totul era normal, dar a observat un detaliu ciudat. În camera unde de obicei stătea căruciorul, Ecaterina lăsase pe podea o păpușă mică. Era o păpușă obișnuită, dar cu o coafură ciudată și o îmbrăcăminte care semăna cu ceva straniu și ridicol. Galina Mihailovna, desigur, nu putea să nu observe acest lucru. Ecaterina a privit-o pe noră cu o expresie de parcă tocmai descoperise semne ale unei crime în casă. Ce e cu această jucărie prostească? De ce îi dați copilului astfel de lucruri? E anormal. El încă nu înțelege, iar voi deja îi arătați niște monștri ciudați. De ce? Ecaterina, ținându-se, a răspuns cu un ușor sarcasm. Galina Mihailovna, este doar o jucărie. El este foarte mic, nici măcar nu o va ține minte. Mic. Ah, mic, a oftat Galina Mihailovna. La copii, știți, la această vârstă trebuie să existe doar o percepție de calitate. Trebuie să-i arăți copilului frumusețea, nu aceste jucării moderne cu un aspect atât de jalnic. E un coșmar. Ecaterina a simțit cum un nod s-a format în gâtul ei. Răbdarea ei a ajuns la capăt. Nu mai putea tăcea. Mamă, cât mai poți? A spus ea cu un zâmbet forțat, încercând să rămână calmă. Ne ocupăm de educația fiului nostru așa cum considerăm necesar. Nu avem nevoie de sfaturile tale. Galina Mihailovna a zâmbit, de parcă era gata să pronunțe un discurs de victorie. Sfaturile unei persoane înțelepte, de altfel, sunt utile, a spus ea cu un zâmbet sarcastic. Dar tu doar uită-te la ce faci. Oricum, într-o zi, îmi vei mulțumi. Galina Mihailovna știa.
Acum avea un as în mânecă pe care putea să-l folosească în momentul potrivit. Și acest moment nu a întârziat să apară. Bunica stătea în fotoliu, legănându-le pe Ivan, care deja începea să adoarmă. Mica lui căpșor se înclina puțin într-o parte. A suspinat, privindu-se în jurul camerei. Părea că totul era liniștit, dar, ca întotdeauna, ceva o îngrijora. Această casă era plină de detalii iritante. Aceste covoare confortabile, aceste desene de pe pereți, rafturile pline de cărți vechi, fotografiile în rame. Totul îi era urât, pentru că dorea ca totul să fie adevărat, să nu existe aceste sentimentalism, să nu fie ostentație. Era obișnuită cu ordine și severitate, cu linii clare și execuția impecabilă a fiecărei detalii, dar cum o înțelegea, desigur. Galina Mihailovna și-a îndreptat privirea spre Ivan. El dormea, iar mâna ei îl legăna ușor. În capul ei a apărut din nou gândul că nu a iubit-o niciodată pe Caterina, nora ei, și probabil că nu ar putea să o iubească, în ciuda faptului că i-a adus în familia lor această mică minune. Caterina i s-a părut întotdeauna prea bâlândă, prea simplă pentru un bărbat atât de serios ca fiul ei Andrei. Dar avea un alt motiv, mult mai important pentru această neplăcere. A simțit întotdeauna că locul ei în familie era în pericol, că autoritatea ei de mamă și gospodină, ca femeie cu experiență, scădea cu fiecare zi. Dar ce-ar fi dacă aș găsi ceva care să le reamintească tuturor că eu sunt femeia pe care nu o pot ignora? Se gândea Galina Mihailovna. Și în acel moment privirea ei a căzut pe dulapul cu documente. Își amintea brusc că îi ceruse lui Andrei să aducă un certificat necesar de la muncă, dar el nu i l-a dat. Ei bine, nu-i nimic, îl va găsi singură. Încercând să nu-l trezească pe bebeluș, s-a îndreptat spre dulap. S-a întins spre raftul de sus, unde se aflau dosarele cu acte necesare pentru diferite chestiuni oficiale. Deja căutase de câteva ori polița de asigurare a bebelușului, când a chemat medicul, și de fiecare dată nu o putea găsi imediat. Ce haos! Cum să fac ordine definitiv aici? A vrut să se asigure că Ivan este cu adevărat programat la medic, iar pentru asta trebuia să găsească un alt document necesar. Dar, imediat ce a început să scoată dosarele unul după altul, privirea ei s-a oprit asupra unuia foarte ciudat. În cel mai îndepărtat colț, în spatele unei grămezii de documente vechi, se afla un dosar plastic strălucitor. Instinctiv, și-a întins mâna, l-a scos și l-a deschis cu curiozitate. Dosarul era surprinzător de greu. L-a deschis și a văzut câteva fotografii. Galina Mihailovna a crezut mai întâi că sunt doar fotografii din arhiva de familie, dar când a privit cu atenție prima, inima ei s-a oprit. Pe fotografie era Ecaterina, dar nu doar Ecaterina. Erau fotografii intime cu poziții indecente, care nu ar fi trebuit să fie făcute, cu atât mai puțin păstrate. Galina Mihailovna a simțit cum fața ei s-a împietrit. A întors pagina, fotografiile devenind din ce în ce mai explicite. Din cauza a ceea ce a văzut, i s-a tăiat respirația. Doamne! A șoptit ea, necrezându-și ochilor. Ce mizerie! Au trecut câteva minute înainte ca Galina Mihailovna să poată să se ridice și să închidă acel dosar. O senzație ciudată de frig i-a învăluit mâinile, dar în același timp mintea ei era captivă de un singur gând: pot folosi asta, acesta este șansa mea. În capul ei deja se contura un plan. A revizuit din nou fotografiile, ca și cum verifica că nu există nimic care să arunce o umbră asupra fiului ei. Poate ar trebui să-i arăt lui Andrei? Dar ce-ar fi dacă el știe? Nu, atunci nu le-ar fi ascuns. Probabil că ar fi mai bine să aștepte. Se gândea Galina Mihailovna, dar știa că aceste fotografii ar putea deveni un instrument de presiune asupra nurorii, pe care ar putea să-l folosească atunci când ar fi nevoie. Și ea însăși va decide când se va întâmpla asta. Cauti ceva? A întrebat Ecaterina, intrând brusc pe ușă. Galina Mihailovna a simțit cum inima i-a sărit și a coborât în călcâie. Da, doar mă gândeam că poate ai uitat să-l programezi pe Ivan pentru control. Căutam polița lui, a spus ea, băgând rapid dosarul cu fotografiile în geanta ei mare. Galina Mihailovna simțea cum în ea crește încrederea, de parcă în sfârșit găsise un punct de sprijin. Acest moment, când a văzut acele fotografii, a fost unul crucial. În capul ei, ca într-un mecanism de ceas, totul s-a așezat la locul său. Groaza pe care a simțit-o la început a fost înlocuită de un calcul rece.
Nu doar că a găsit un material compromițător asupra nurorii sale, dar a realizat că acum avea un as în mânecă, care putea schimba multe. Și Ecaterina, nora ei, nici măcar nu bănuia asta, ceea ce era deosebit de captivant. Galina Mihailovna a început să observe cum tot ceea ce făcea devenea parte din planul ei. Știa că fiul ei, Andrei, nu o răsfață prea mult cu bani. Rareori îi dădea bani și de fiecare dată doar în răspuns la cereri lungi și umilitoare, iar inima ei se strângea de supărare. De câte ori a cerut ajutorul său pentru a plăti aceste proceduri cosmetice, căci și ea trebuia să aibă grijă de sine. Nu avea sprâncene, nu avea păr, nu avea prietene vechi, nici pe cineva cu care să discute despre așa ceva. Și nu avea un soț care să-i dea bani. Iar Andrei răspundea mereu la fel. Mamă, acum trebuie să tricotezi șosete, nu să te plimbi prin saloane. E prea mult pentru vârsta ta. Galina Mihailovna încerca chiar să accentueze discuția, spunând că dacă fiul ei nu o va ajuta, pur și simplu nu va putea să se descurce singură. Dar de fiecare dată se termina cu el întorcându-se și plecând, iar în relația lor rămânea doar o ușoară supărare, care apoi se transforma într-o nouă luptă pentru atenție. Nu este de datoria mea, spunea el, nu pot să întrețin două femei. Și această frază, ca toate cele asemănătoare, o rănea. Dar, poate, chiar și ea, în ciuda vechilor sale obiceiuri și a încăpățânării, a început să înțeleagă că în spatele acestui lucru se ascundea o anumită logică. El avea viața lui, familia lui, și nu putea să-și permită să-și cheltuie toți banii pe cererile mamei care se întinerește. Dar acum totul era diferit. Acum, în capcana ei era Ecaterina. Nora care câștiga bine și era dispusă să cheltuie ultimul ei bănuț pe tot ce ținea de fiul ei Ivan căci, până la urmă, lucra la clinică, nu stătea acasă în concediu de maternitate. Deși Ecaterina dispărea adesea din cauza muncii, întotdeauna își făcea timp pentru copil. Pentru ea era important. Dar Galina Mihailovna acum nu vedea în asta doar grijă pentru nepoțel, ci o șansă, o oportunitate de a câștiga bani ușor pe seama bunelor intenții ale nurorii. Galina Mihailovna a decis să acționeze cu prudență, cu gândire. A venit ziua când a mers hotărât la Ecaterina cu o propunere. Ecaterina, a început ea cu un ton dulce, dar ușor tensionat. Știi, mi-ar trebui cu adevărat niște bani. Fiul nu mai așteaptă, iar tu mereu spui că nu te deranjează să cheltuiești bani pentru copil. Poate că aș putea să stau cu bebelușul, iar tu mi-ai plătit ca o bonă? Ecaterina s-a oprit, punând ceainicul pe aragaz. Tot timpul cât soacra ei vorbea, ea o privea cu precauție, încercând să înțeleagă ce va urma. Nu-i plăceau deloc discuțiile despre bani, mai ales când era vorba de munca ei. Probabil înțelegi, a continuat Galina Mihailovna, că am și eu multe cheltuieri, și cosmetice, și proceduri, și tot felul de mărunțișuri despre care nu vorbești întotdeauna cu fiul. Știi, el spune mereu că nu mă ridic la nivelul meu. Mă ajută, desigur, dar nu atât de mult. Tu ai, probabil, alte posibilități decât Andrei. El aduce fiecare bănuț în familie. Iar tu, m-am gândit că poate mai putea susține? Eu pot să te ajut și eu cu ceva. Ecaterina o privea cu un interes precaut. Simțea un subtext, dar nu putea înțelege în ce consta acesta. Bine, Galina Mihailovna, să vedem ce putem face. Galina Mihailovna abia și-a stăpânit zâmbetul. Ea știa că acesta era doar începutul. Tot ce avea nevoie era să abordeze situația cu tact. Ecaterina a ajuns acasă obosită, tensionată, ca de obicei în ultimele săptămâni. Ziua de muncă la clinică nu fusese ușoară, dar se obișnuise cu asta. În minte îi zburau gânduri despre sarcinile viitoare și treburile de acasă, dar toate acestea păreau să se retragă pe un plan secundar când a intrat în apartament. Galina Mihailovna stătea în bucătărie, mulțumită de sine, cu o ceașcă de ceai în mâini, parcă nici nu observa că a venit nora ei. Privirea pe care i-a aruncat-o Ecaterinei era plină de o anumită șiretenie, aproape de victorie. A simțit imediat că astăzi se va întâmpla ceva. Soacra s-a ridicat, s-a apropiat încet de masă și a așezat în fața ei o singură fotografie. Ecaterina a rămas pe loc. La început i s-a părut că este o greșeală, ceva în neregulă, iar inima ei a sărit neplăcut. A simțit cum sângele îi curge prin vene, iar urechile erau umplute de un zgomot surd. Ce este asta? Vocea Ecaterinei era abia auzită, parcă nu putea să creadă că se vede pe acea fotografie. Și deloc în forma în care și-ar fi dorit să o vadă soacra.
În ochii ei s-a făcut întuneric, palmele i s-au lipit de transpirație, iar Galina Mihailovna a zâmbit, închizând ochii, ca și cum s-ar fi bucurat de moment. Iată, acesta este răspunsul la întrebarea ta, a spus ea, expirând pe nas, râzând puțin. Ce fată naivă ești, Ecaterina! Ți-ai făcut singură o capcană. Și acum uită-te ce a ieșit. Și ai ascuns-o atât de bine. De unde am găsit? Vei întreba. În dulapul cu documente. Am lăsat-o aproape la vedere. Ești atât de naivă. Ecaterina stătea ca înfiptă. Respirația ei devenea din ce în ce mai superficială, ca și cum ceva greu și rece o apăsa pe piept. Nu putea să-și ia ochii de la fotografie, dar a simțit cum ceva în interiorul ei s-a rupt. Durerea, rușinea și furia s-au amestecat într-o furtună atât de puternică încât era greu să se abțină. S-a apucat de scaun ca să nu cadă. Tu, ce? Ai înnebunit? Cum ai putut? Vocea ei a devenit răgușită, iar din gât nu putea să scoată nimic altceva decât aceste cuvinte. Fără să vrea, a trecut la tu cu soacra. Galina Mihailovna, cu un zâmbet rece, observa reacția nurorii ca pe un spectacol în care ea era protagonistă și îi plăcea momentul în care Ecaterina își pierduse controlul. Ah, așa! Soacra a făcut pe surprinsă, deși în ochii ei se putea observa satisfacția. Nu credeai că nu voi afla despre asta. Dar cineva trebuia să-ți reamintească că, oricât de bine ai ascunde micile tale secrete, ele vor ieși mereu la iveală. Mai ales când tu nu știi ce să faci cu ele. Ecaterina și-a închis ochii, strângând din dinți ca să nu plângă. Dar lacrimile, totuși, au început să-i curgă pe gene. Era mai rău decât își putea imagina. Au trecut câteva momente de tăcere înainte să rostească printre dinți. Cum ai putut? Cum ai îndrăznit să răscolești prin lucrurile mele? Acestea sunt documentele mele personale. Nu este treaba ta. Galina Mihailovna nu a acordat atenție acestui atac furios. Așa cum făcea întotdeauna, a decis să ignore întrebările incomode și a trecut imediat la subiect. Personal. Soacra a făcut o pauză expresivă, alegându-și cuvintele cu un râs surd. Personale. Da. Acestea sunt ale tale. Și tu știi foarte bine asta. Dar acum, Ecaterina, ale tale devin parte din viața noastră și trebuie să înțelegi că nu este doar așa. Acum am un as în mânecă și vei plăti pentru greșelile tale. Dacă nu vrei ca viața ta să devină și mai interesantă, știi ce trebuie să faci. Ecaterina s-a făcut roșie. Rușinea, furia, ofensa, toate s-au amestecat în ea într-o singură emoție, ca o reacție chimică, clocotind din interior. Degetele ei s-au strâns în pumni. Ești soacra mea. Ce crezi despre tine? Trebuie să-ți dau bani pentru că ai găsit fotografia mea personală? Te-ai jucat prea mult, bătrână. Nu ai dreptul să manipulezi cu asta. Ai încălcat limitele mele. Aceasta nu este viața ta. Galina Mihailovna a zâmbit doar. Buzele ei s-au strâmbat într-un zâmbet și mai sinistru, iar tu crezi că eu te manipulez. Nu, nu este așa. Îți spun doar că, dacă vrei ca totul să rămână liniștit, va trebui să plătești puțin ca o rudă. Înțelegi? Ești deja datoare. Nu-ți voi da nicio șansă de greșeală. Credeai că doar îmbătrânesc și că pot fi ignorată. Tot ce vreau este doar sprijin. O nimica toată, dar regulat. Asta, cum înțelegi, este pentru binele tău. Ecaterina a respirat adânc de câteva ori ca să-și adune forțele, încercând să găsească cuvintele, dar ceva i-a luat darul vorbirii. Oricât de mult s-ar fi gândit că este pregătită, întâlnirea cu Galina Mihailovna nu a fost așa cum își imagina. A fost ca o ciocnire cu ceva cu care niciun om rațional nu era pregătit să facă față. Nu avea putere, nu avea opțiuni, nu avea justiție. Nu vei primi niciun ban, a răcnit Ecaterina, dar vocea ei nu era atât de sigură cum spera. Voi spune lui Andrei. Galina Mihailovna a dat doar din cap. Crezi că te va ajuta? Fie vei ajuta, fie nu va fi nicio pace. Ecaterina a simțit cum maxilarul ei se strânge, dar privirea ei era rece și hotărâtă. În această discuție nu era niciun câștigător, dar știa un lucru, acesta nu era sfârșitul. Știa că nu poate crede, dar totuși simțea cum viața ei se prăbușește într-un colț inaccesibil, din care nu va mai fi ieșire. Lacrimile deja îi umpleau ochii, dar Ecaterina nu putea să le stăpânească. Durerea era prea mare.
Nu poți să faci asta, a șoptit în cele din urmă Ecaterina, strângându-se de puteri, deși vocea ei tremura de frică. Este nedrept. Galina Mihailovna s-a lăsat pe spate în scaun, zâmbind dulce, simțea victoria, o savura ca pe un trofeu mult așteptat. În ochii ei nu era nicio umbră de regret, doar siguranța că acum ține totul în mâinile ei. Nedrept? A întrebat ea, iar zâmbetul ei a devenit și mai veninos. Ah, draga mea, încă nu știi ce înseamnă nedrept. Ce? Crezi că acesta este sfârșitul? Nu, acesta este doar începutul. De acum înainte vei juca după regulile mele și, dacă vreau, vei plăti pentru fiecare lună, pentru fiecare cuvânt pe care mi-l spui, pentru fiecare minut din timpul meu. Nu-ți poți imagina cât de ușor este să controlezi totul. Ecaterina a tresărit. Aceste cuvinte erau pentru ea o condamnare. Dacă cu câteva secunde în urmă credea că are o șansă de eliberare, acum a realizat brusc că din această capcană nu va putea ieși. În mintea ei zburau gânduri despre cum ar putea rupe acest cerc, dar nimic nu părea să conteze. Galina Mihailovna știa deja toate punctele ei slabe și, mai important, le folosea în interesul ei. Își amintea cum a început totul. O studentă în căutare de bani, atât de necesari. Tinerețea, lipsa de experiență de viață, rușinea și neștiința de a reacționa la oferte ciudate. Atunci se părea că este doar o zi de muncă, că poate uita repede de această greșeală, iar cel mai important, banii de care avea atât de mare nevoie și care păreau acum nu atât de mulți, după atâta timp. Nu, în adâncul sufletului, Ecaterina nu putea ști că aceasta va deveni greșeala ei. Voia să fie adultă, independentă și credea că poate face față oricărei situații. Doar acum, după ani, Ecaterina a început să conștientizeze cu adevărat că această afacere nesemnificativă de atunci s-a transformat într-o capcană în care a fost prinsă. Tot acest timp a simțit o sfoară invizibilă care o lega de aceste fotografii. Iar acum Galina Mihailovna le ținea ca pe un baston, cu ajutorul căruia putea să-i controleze viața, să o facă să se supună și să-i îndeplinească dorințele. Ei bine, draga mea, totul este foarte simplu. Dacă nu vei plăti, voi spune doar lui Andrei cum ai câștigat primii tăi bani. Nu vrei ca asta să fie făcută public. Nu vrei ca tot orașul să afle despre faptele tale din tinerețe. Te înțeleg. Desigur. Nimeni nu-i place când trecutul iese la iveală. Dar nu te îngrijora. Totul va fi liniștit. Trebuie doar să mă ajuți. Ai înțeles? Ecaterina a tăcut. Puterea o părăsise și nu mai avea nicio posibilitate de apărare. De fapt, ea înțelesese de mult că nu are altă ieșire. Ca să-și păstreze familia, să-și mențină relațiile cu Andrei, să evite un scandal, va suporta, va plăti. Oh, da, și totul va fi ca înainte, în secret. Timpul a trecut, iar în câțiva ani Galina Mihailovna a simțit cum puterea ei se întărește din ce în ce mai mult. A continuat să stea cu nepoțelul, să petreacă timp fără grijă în grădina ei preferată, să se răsfețe cu dulciuri, să viziteze cosmeticianul, să discute cu vecinii și uneori să se plângă de soarta ei grea. Dar a devenit mai exigentă și fără rușine cerea bani când avea nevoie de ceva. O pereche nouă de pantofi, cosmetice, o vizită la frizer. A realizat că acești bani nu reprezentau pentru Ecaterina o povară atât de mare, iar Ecaterina nici măcar nu se mai opunea. Uneori Galina Mihailovna își permitea și mici escapade, cumpărături, vacanțe, evenimente cu prietenele. În ochii ei strălucea acea încredere pe care o dobândise, conștientizându-și puterea asupra nurorii. Când venea acasă cu o nouă achiziție pe care o comandase pentru ea, Ecaterina, strângând din dinți, accepta liniștită laudele ei. Poate că s-ar fi putut revolta, dar nu își putea permite asta. Nu putea să pună pe masă întreaga ei viață și familia sa pentru un sentiment de demnitate. Ecaterina a învățat să trăiască cu asta, să supraviețuiască în fiecare zi, să caute modalități de a-și recâștiga controlul, dar fără a încălca legile în care acum era obligată să existe. Moartea mamei foarte în vârstă nu a fost pentru Galina Mihailovna ceva neașteptat. Bătrânica, aproape uitată de toți, își trăia liniștit ultimele zile în o casă de lemn din sat, înconjurată de o grădină și de meri bătrâni. Galina Mihailovna nu a fost niciodată foarte atașată de mama ei, dar avea nevoie să moștenească acest modest teren. Pentru ea, acesta era încă o șansă. Când un apel de la spitalul din sat a anunțat că mama a plecat, nu că ar fi fost foarte afectată,
Dimpotrivă, acum avea ocazia să dispună de ceea ce i-a revenit prin moștenire. După înmormântare, Galina Mihailovna, deja obișnuită să-și rezolve problemele în stilul ei, a vândut vechea casă și terenul. Această casă cu feronerie căzută și pereți plini de crăpături nu mai avea de mult valoare pentru ea. Singurul lucru care mai avea valoare era pământul într-o zonă bună, pe care l-a dat cu ușurință primilor oameni care s-au prezentat pentru o sumă bună. După aceea, așa cum visase mereu, Galina Mihailovna și-a îmbunătățit situația locativă. Garsoniera pe care a cumpărat-o cu acești bani era mică, dar modernă. Pereții alți, renovare nouă, o fereastră spațioasă prin care dimineața pătrundea lumina soarelui, totul era perfect. Așezase mobilierul în colțul camerei, o canapea veche, câteva scaune și o masă. Galina Mihailovna se uita cu mândrie la pereții garsonierei ei, imaginându-și cum va dispune de acest spațiu. Fiecare colț îl imagina în detalii. În viziunea ei, aceasta nu era doar o garsonieră, ci regatul ei personal. Când a invitat Nora la ea, Ecaterina nu a putut să-și stăpânească zâmbetul. Desigur, Galina Mihailovna merita totul. În sfârșit, avea un cămin care, în opinia ei, corespundea statutului ei, dar totuși această garsonieră simplă și modestă din centrul orașului i s-a părut prea mică și strâmtă pentru o persoană ca soacra ei. Ei bine, Galina Mihailovna nu și-a ascuns mândria. Totul, așa cum am vrut. Confortabil, curat, și nu trebuie să fac renovări în vechea clădire. Vezi, acesta este locul meu acum. Liber, spațios. Ce zici, Ecaterina? Cum ți se pare? Ecaterina, privind apartamentul, putea doar să încline din cap. Nu voia să exprime nici aprobat, nici dezaprobat. Aici totul aparținea soacrei. Totul era așa cum îi plăcea ei. Ei bine, se bucură pentru ea. Poate că acum va înceta să mai fure. Frumos, a spus Ecaterina, fără a simți emoții deosebite. Ei bine, așa cum îți place. Principalul este că îți este confortabil. Desigur, este confortabil, a răspuns soacra cu entuziasm, observând că Ecaterina nu era impresionată. Acest loc este ideal, doar că este departe de voi. E trist că acum va trebui să vii la mine, nu invers. Dar nu-ți face griji, nu voi lua această garsonieră cu mine în lumea de dincolo. Și a râs zgomotos. Ecaterina nu știa ce să spună la asta și a decis că este mai bine să tacă. Dar gândurile ei deja săreau în altă direcție. În acea cocioabă, unde a locuit înainte și unde a crescut Serghei, nu existau nici măcar condiții normale. Dar aici Galina Mihailovna era stăpâna micii ei realități. Numai că Ecaterina știa un lucru important. Această mișcare, achiziția unei noi locuințe, era doar începutul. Soacra nu se va opri aici. În ochii ei ardea aceeași flacără a ambiției, aceeași privire încrezătoare pe care o folosea pentru a o manipula. Ecaterina înțelegea că acum Galina Mihailovna va obține tot ce își dorește, mai ales că fiul ei, Andrei, și Nora erau complet sub controlul ei. Când Galina Mihailovna, stând în noul ei fotoliu de lângă fereastră, cu un zâmbet mulțumit, i-a propus Ecaterinei să deschidă un salon de coafură la parterul clădirii unde se afla garsoniera ei, în ochii ei a strălucit ceva ce Ecaterina a înțeles perfect. Nu era doar o generozitate, ci o manipulare bine gândită. De mult timp Galina Mihailovna căuta un motiv pentru a-și consolida influența asupra nurorii, iar acum era ocazia. Poate să-i ofere ajutor în organizarea afacerii, dar în condițiile ei. Ecaterina, strângând din dinți, se uita la soacra ei și nu putea să nu observe cum aceasta se așezase elegant în noul loc. Fiecare obiect era ales cu grijă, totul era la vedere, acesta era regatul ei. Și acum a decis să extindă puțin granițele acestuia. Ei bine, Ecaterina? A început Galina Mihailovna, aruncând o privire, de parcă pregătise o nouă mare afacere. Trebuie să lucrezi undeva, dar nu poți sta acasă cu copilul la nesfârșit. Sau să fii pe la alții. Iar aici, la parter, este un spațiu atât de generos, se închiriază. De ce să nu deschizi acolo un salon? Ești coafeză de profesie, nu-i așa? Așa că, ia și lucrează. Eu voi plăti chiria pentru un an. Mi-au mai rămas bani. Ecaterina a ridicat sprâncenele surprinsă. Nu se aștepta la o astfel de ofertă. Și deși neliniștea ei interioară s-a agitat imediat, a decis totuși să asculte.
Poate că soacra nu este atât de rea pe cât pare. Ce? Nu vrei? A continuat Galina Mihailovna, fără să ia ochii de pe ea. Bineînțeles, pot oferi cuiva altcuiva, dar, înțelegi, aici în zonă este încă destul de pustiu. Și eu am nevoie de o parte din profit, căci la bătrânețe nu trebuie să mă bazez doar pe pensie, nu-i așa? Dar și tu poți să mă ajuți puțin, așa că, cum se spune, toată lumea va fi mulțumită. Deși a lăsat privirea, încă nu putea să înțeleagă ce se ascunde în spatele acestei oferte. Dar dacă ar refuza, Galina Mihailovna cu siguranță ar găsi o modalitate de a se răzbuna. Nu își putea permite o astfel de lux. Era deja legată de această familie, de fiul ei și de soțul ei. Bine, a spus ea cu un efort vizibil, voi deschide salonul. Dar pot conta pe înțelegerea dumneavoastră în această chestiune, nu-i așa, Galina Mihailovna? Soacra și-a schimbat instantaneu fața, iar zâmbetul ei a devenit și mai larg. Bineînțeles, bineînțeles, a răspuns ea repede, tu doar lucrează, iar eu cu siguranță nu voi interveni. Știi că sunt pensionară, nu am venituri atât de mari încât să le suport pe toate. De aceea m-am gândit, tu lucrezi bine, așa că pot să te ajut. Dar înțelegi, trebuie să trăiesc și eu cumva demn. Vei da 25% din venitul net. Și asta e tot. Ecaterina a simțit cum o apucă greața. Toate gândurile ei păreau să se strângă într-un ghem. Sperase la un compromis, la o ofertă avantajoasă din partea Galinei Mihailovna. Dar acum totul era clar. Nu era o ofertă. Era un ultimatum. Și cum poate acum să refuze? Da, a început ea, încercând să găsească măcar un motiv slab pentru protest. Este o sumă destul de mare, Galina Mihailovna. Înțelegeți că este o sumă considerabilă. Și ce credeai? Soacra s-a încruntat pentru o clipă, dar a zâmbit din nou rapid. Viața nu este miere. Ce crezi? Că nu am nevoie de acești bani. Îmi sunt absolut necesari. Dacă crezi că poți economisi pe seama mea, te înșeli. Eu nu sunt aici doar așa, a spus ea, pronunțându-și fraza ei de bază. Ecaterina a simțit cum nervii ei de oțel încep să se întindă. Era gata să renunțe complet la această idee, dacă nu ar fi fost privirea pe care Galina Mihailovna i-a aruncat-o. Era privirea unei femei încrezătoare, care era obișnuită să obțină ceea ce vrea, indiferent de circumstanțe. Era imposibil să te opui ei. Bine, a spus Ecaterina aproape șoptit, acceptând condițiile, așa vom face. Ei bine, și soacra, parcă nici nu ar fi observat tensiunea din vocea ei, s-a relaxat imediat, continuând să vorbească. Uite cum te voi ajuta. Îți voi spune totul despre cum să atragi clienți, cum să pui reclamă pe ușă, cum să faci reduceri ca să vină lumea în valuri. Totul pentru tine. Tu doar lucrează și dă în partea ta. Vrei să-ți iasă, nu-i așa? Ecaterina a încuvințat în tăcere, fără a-și da seama pe deplin că tocmai își semnase condamnarea, dacă nu în sens literal, atunci cu siguranță în sens figurat. Galina Mihailovna deja o văzuse pe Ecaterina ca pe subalternă, ca pe o slujitoare în mica ei afacere, pe care o construia pe seama altora. Și acum, Ecaterina devenise parte din schema ei. Crezi că eu voi lua acești bani pur și simplu? Continuă Galina Mihailovna, în timp ce Ecaterina nu găsea puterea să-i răspundă. Trebuie să te ocupi de clienți, iar eu te voi asigura cu tot ce ai nevoie. Voi cumpăra ce trebuie. Voi merge unde trebuie. Și Galina Mihailovna, fără să aștepte un răspuns, s-a îndreptat și a adăugat brusc. Știi, mă gândeam că poate îți pot da câteva sfaturi despre cum să-ți mulțumești soțul, tot felul de trucuri pentru casă, cine știe. Te voi ajuta. Ecaterina stătea pe canapeaua ei preferată. Afară ploua, picăturile loveau fereastra, răsunând clar în tăcerea apartamentului. Televizorul, pornit în fundal, se auzea încet, dar Ecaterina nu-l asculta. Gândurile ei erau departe de dramele de pe ecran. În colțul camerei, pe un scaun, cu picioarele încrucișate și sprijinindu-și bărbia în palmă, stătea prietena ei, Olga, ce era o șireată. Găsea întotdeauna ce să spună pentru a o susține pe Ecaterina, dar acum în cuvintele ei era o completă neputință. Nu știa ce ar putea face cu Galina Mihailovna, soacra ei nemiloasă, care părea să-i scurteze viața cu fiecare pas. Ecaterina a suspinat și a aruncat din nou o privire spre fereastră. Ei bine, Ecaterina, ce intenționezi să faci cu ea?
a întrebat Olga, jucându-se cu părul ei. Nu era obișnuită să stea degeaba, dar acum era lipsită de idei bune. Ecaterina și-a întors capul, privindu-o cu indiferență. Olga vorbea întotdeauna despre astfel de subiecte, dar niciodată nu oferea o soluție concretă. Totul se reducea la o simplă compasiune. Ce pot face, Olga? Tu știi că nu am opțiuni. Vocea Ecaterinei era aproape lipsită de viață. Atât de obosită era de tot acest lucru. Nu știu nici măcar unde să mă duc. Influența ei e ca un vampir, îmi suge toată energia, iar acum și banii, mă privește ca pe o proprietate a ei. Aș lăsa totul cu plăcere, dar dacă îi spun soțului, va fi sfârșitul. Cu siguranță mă va părăsi, iar tu îl cunoști. Ecaterina și-a șters nervos fruntea cu palma. Caracterul lui, Olga, știi foarte bine. Dacă află ceva, înțelegi, va fi sfârșitul. Nu-mi va da nici măcar o șansă să mă explic. Olga tăcea, privindu-și prietena. Știa cât de greu era pentru Ecaterina să trăiască cu acest sentiment constant că viața ei era dată pe mâna altora și că nu putea face nimic pentru a schimba situația. Dar nu putea oferi nimic concret. Cuvintele de compasiune, desigur, se auzeau, dar nu salvau de nimic. Poți cumva să iei acele fotografii? A întrebat în cele din urmă Olga, privind-o cu o expresie de înțelegere, știind că dacă le găsim, putem cumva să o influențăm. Înțelegi? Ecaterina a făcut o grimasă. Această idee îi era antipatică și nu voia să recurgă la astfel de metode. Dar, se pare, nu era altă cale. De câte ori a fost nevoită să-i ceară soacrei ceva, iar aceasta răspundea întotdeauna cu "nu vrei", oare, să-i spun soțului tău tot. Așa era organizată această joacă, care făcea ca orice mică rezistență să fie inutilă. Nu știu, Olga. Ecaterina s-a apucat din nou de cap. Privirea ei se agita, ca și cum ar fi încercat să găsească singura cale corectă. Acelea fotografii sunt la ea. Le ține într-un loc ascuns. Nici măcar nu știu unde sunt. Și mă tem să mă gândesc ce ar putea face dacă decide să joace jocurile ei. Olga s-a ridicat brusc de pe scaun și a mers spre bucătărie, deschizând frigiderul și scoțând o cutie de bomboane pentru a se distrage. Ecaterina rămânea pe canapea, încă rumegându-și gândurile, neștiind ce să facă. S-a uitat la prietena ei, dar privirea ei era tot goală. Spune-mi, Ecaterina, a luat cuvântul Olga, apropiindu-se de prietenă, de ce nu încerci să vorbești direct cu ea? Până la urmă, nu este Dumnezeu, ca să-ți fie frică de ea. Nu poți să o întrebi direct de ce face toate acestea. Ecaterina a dat din cap. Încercase de mult. Încercase să scape din această capcană, dar de fiecare dată Galina Mihailovna, în loc să asculte, o punea și mai mult în niște limite stricte. Știa să manipuleze. Îi punea pe umeri obligații grele și o făcea marioneta ei. Știi că nu va funcționa. Va găsi întotdeauna o modalitate de a mă readuce la loc. Iar dacă încep să-i fiu prea obraznică, poate să arate oricând acele fotografii. Înțelegi? Tuturor. În capul ei încă răsunau cuvintele ei. Dacă nu mă asculți, îți voi arăta ce înseamnă adevărata nenorocire. Olga a strâns din ochi. Înțelegea perfect că Ecaterina era confuză, dar știa și că a sta cu mâinile în sân nu era o soluție. S-a așezat din nou lângă ea, studiind-o pe prietenă, neștiind ce să-i sugereze. Așa nu poate continua. Trebuie să înțelegi, te va controla mereu dacă nu iei o decizie. Trebuie să pui capăt acestei sclavii sau să găsești o modalitate de a-ți recăpăta măcar puțin din libertate. Poate că, dacă vei avea o discuție serioasă cu ea și va înțelege că nu te mai teme de ea, că viața ta nu depinde de ea, că te vei schimba. Ecaterina a făcut o grimasă. Știi cum este ea, Olga nu aude când vorbesc. Iar dacă fac măcar un pas spre independență, va începe imediat să amenințe. Ce voi face atunci? Cum voi trăi dacă se va deschide totul? Ecaterina verifica pentru a treia oară bugetul pentru vacanță. Aproape atingea obiectivul. Mai erau doar câteva mii de ruble, iar ea visa deja cum vor merge cu soțul și fiul la mare. Zilele de vară, vacanța fără gris, nisipurile fierbinți și Marea Albastră. Ce ar putea fi mai bine? Ridicând privirea, s-a uitat la calendar. În câteva săptămâni și... La agenția de turism existau deja aranjamente preliminare pentru vacanță.
Nu era nimic mai important pentru ea acum decât această vacanță. Ecaterina simțea cum momentul mult așteptat al eliberării se apropie. Toate aceste luni de muncă intensă, stres, lupta zilnică cu obligațiile și, în sfârșit, iată-le odihna meritată. În capul ei se învârteau deja alte gânduri. Cum va cumpăra un costum de baie nou, cum se va bronza pe plajă, cum va savura vacanța departe de Griș. Acesta era spațiul ei personal, timpul ei. Telefonul a sunat, iar Ecaterina a aruncat o privire neagră pe ecranul Galinei Mihailovna. A apărut un mesaj. A suspinat și, strângând din dinți, a răspuns: "Da, mamă." Ce s-a întâmplat? În telefon s-a auzit vocea sarcastică a soacrei. "Unde ești? De ce nu mă suni? Mă pregătesc să merg la magazin, iar tu, probabil, ești din nou printr-un cafea cu prietenele." Ecaterina și-a stăpânit iritarea și a răspuns calm, deși în vocea ei se simțea o ușoară oboseală. "Nu, mamă, sunt acasă. Nu mă pregătesc să merg la magazin." "Aha, înțeleg. Ei bine, te sun pentru că trebuie să vii la mine. Trebuie să discutăm ceva." Ecaterina și-a strâns pumnii, planurile ei, ca întotdeauna, se destrămau. Și cum se întâmpla mereu în cel mai nepotrivit moment. Auzi în vocea soacrei acel ton ascuns de cerere, Ecaterina a înțeles că nu va putea evita o nouă vizită, care, cel mai probabil, va deveni din nou o sursă de stres pentru ea. "Nu pot veni astăzi," a spus ea, încercând să nu explodeze. "Am treabă. Poate altă dată?" Dar Galina Mihailovna nu a cedat, vocea ei devenind și mai insistentă. "Întotdeauna spui altă dată, dar de data aceasta am cu adevărat nevoie de ajutorul tău și foarte urgent." Ecaterina a simțit cum o val de iritare o copăleșește și a decis să ia o pauză. În capul ei deja se învârteau gânduri despre cum să-i spună soacrei că trebuie să plece, că este cu adevărat ocupată și care planurile ei. "Am cu adevărat o treabă foarte importantă," a spus ea, fără a-și ascunde iritarea. "Trebuie să mă pregătesc pentru vacanță. Ne pregătim să mergem la mare. Am economisit deja bani pentru asta." În telefon a fost o tăcere. Ecaterina știa că, parcă, îi dăduse o lovitură soacrei. Câteva secunde mai târziu, Galina Mihailovna a rostit o frază care a făcut sângele să înghețe în vene. "Te pregătești să pleci în vacanță? Ești sigură că poți merge? E totul în regulă cu banii? Ești sigură că va ajunge?" Ecaterina a simțit cum un nod i s-a format în gât. Știa că soacra a observat cum a economisit în fiecare lună pentru vacanță și cât timp a petrecut pentru a aduna banii. "Ce vrei să spui?" A reușit să-și stăpânească neliniștea din voce. "Cum adică ce?" Cu sarcasm a spus soacra. "Ai uitat? Am, de fapt, un jubileu pe care să vină și am decis că îl voi sărbători cu fast. Nu-i așa, nu am o vârstă mică, așa că, desigur, voi sărbători într-un restaurant bun, voi sta cu prietenele, vom vorbi despre viață, poate le voi invita și la saună." "Ei bine, ce crezi? Am gândit bine?" Ecaterina nu a înțeles imediat despre ce era vorba. A strâns telefonul în mâini, iar în minte i-au trecut imagini cu acel jubileu pe care soacra tocmai îl descrisese. "Dar ce se va întâmpla cu vacanța noastră?" a spus ea, fără a-și ascunde nemulțumirea. "Restaurantul și întâlnirile cu prietenele sunt toate bune, dar ce fac eu?" Galina Mihailovna nu i-a răspuns imediat. În loc să facă asta, părea că s-a gândit și a continuat monologul ei. "Dar înțelegi, vreau să-mi petrec ziua într-un mod special." "Ce ai tu? Thailanda?" "Ah, aceste vise de vacanță din tinerețe. De ce ar trebui să stau pe loc când alții călătoresc încolo și încoace? În acest Thailanda, într-adevăr. Ce să faci? Acolo sunt doar infecții peste tot." A suspinat expresiv, ca și cum ar fi arătat că totul îi se părea lipsit de sens. Ecaterina a simțit cum o val de furie i-a străbătut corpul, ca și cum cineva s-ar fi apropiat și ar fi călcat pe locul ei dureros. Totul se întâmpla exact în momentul în care, în sfârșit, se pregătea să respire și să plece în vacanța meritată. În teorie, visul ei era aproape realizabil, dar acum, stând în fața alegerii de a ajuta soacra sau de a-și păstra visele pentru sine, Ecaterina își dădea seama că, poate, din nou va fi în rolul celui care cedează. "Nu înțelegi," a început ea, căutând cuvintele. "Am așteptat atât de mult timp pentru asta, iar tu vrei să-mi iei totul în ultimul moment."
Nu pot să stau și la jubileul tău și să mă odihnesc la mare. Oh, dar ce spui? Galina Mihailovna a râs calm. Tu vorbești mereu despre planurile tale, dar uiți de ale mele. Dar cineva trebuie să cedeze, nu-i așa? Așa că ce spuneai? Ai economisit pentru vacanță? Poate că mai spui că o excursie la mare este mai importantă decât jubileul meu? Ecaterina a simțit că era deja pe marginea prăpastiei, dar se străduia să se abțină, știind că soacra, cu caracterul ei necruțător, putea să întoarcă această discuție în favoarea ei. Ne pregăteam să plecăm cu toții, iar fiul tău, de asemenea, a spus ea cu greu, fără a-și ascunde supărarea. Știi, mamă, că avem nevoie din când în când să ne odihnim împreună, nu să ne petrecem viața doar muncind. Dar Galina Mihailovna, se pare, nu avea de gând să cedeze. A continuat să vorbească, de parcă nu auzea iritarea nurorii. Ah, da, desigur. Și cu copilul. E bine când părinții se îngrijesc de copii. Da, dar vezi tu, Ecaterina, nu poți pur și simplu să te relaxezi și să te bucuri de viață. De aceea am decis să însărbătoresc jubileul. Știi, am nevoie și eu de puțină atenție. Ecaterina tăcea, înțelegând că din nou căzuse într-o capcană pe care și-a întins-o singură. De mai multe ori soacra încercase să o facă să facă ceea ce era convenabil pentru ea. Totuși, de data aceasta a simțit o senzație completă de neputință, ca și cum ar fi cedat cu adevărat, iar la orizont apărea din nou acea amenințare teribilă. Soacra evalua totul. Ca de obicei, caracterul ei exigent ducea discuția în direcția manipulării. În general, discuția este închisă, a concluzionat Galina Mihailovna. Trebuie să înțelegi. Îți voi explica totul când vei veni la mine. Și Ecaterina a înțeles că din nou căzuse într-o capcană. Din nou trebuia să se supună, să cedeze, de parcă tot ce a muncit atât de mult pentru a obține era inutil. Respirând adânc, Ecaterina a luat telefonul și a sunat-o pe Olgaci după câteva secunde. În telefon s-a auzit vocea cunoscută a prietenei. Salut! Ce mai faci? Ce se întâmplă? Ecaterina a suspinat greu, frecându-și tâmplele. Salut, Olga! Nici nu-ți poți imagina ce se întâmplă. Galina Mihailovna m-a dus la capăt. Mai întâi șantaj, acum și acest jubileu. Și din nou trebuie să fiu în rolul de dansatoare, ca întotdeauna. Nu mai știu cât pot suporta. Olga i-a dat prietenei timp să-și verse emoțiile, apoi vocea ei a devenit mai hotărâtă. Nu trebuie să suporți asta, Ecaterina. Nu-i permite să te manipuleze. Înțeleg că ți este greu, dar trebuie să o pui la punct. Poate, spune-i direct că ai nevoie de timp pentru tine, pentru familie. Nu trebuie să accepti tot ce îți impune. Ecaterina înțelegea că prietena avea dreptate, dar gândurile din capul ei erau tot confuze. Nu știu cum să-i spun că nu vreau să particip la asta. Nu vreau să fac totul după scenariul ei. Olga a vorbit cu un ton puțin sarcastic, dar în același timp înțelegând că Ecaterina are nevoie de o soluție. Nu trebuie să faci un scandal direct, dar, știi, m-am gândit că dacă totuși îi faci o surpriză pentru acest jubileu, dar o surpriză pe care nu o va uita toată viața, ar fi grozav. Ecaterina a tresărit, imediat alertându-se. Ce vrei să spui? A întrebat cu prudență, neînțelegând ce plănuia prietena. Dar, să zicem, pregătești pentru oaspeți ceva gustos, de exemplu, un tort sau o prăjitură, și adaugi acolo, să zicem, un laxativ. Ca nimeni să nu sufere serios, dar reputația ei să fie complet afectată. Să simtă măcar la petrecerea ei toate consecințele modului în care te tratează. Ecaterina a clătinat din cap, uimită, dar în mintea ei a trecut gândul că poate ar fi o ieșire bună. Ascultă, poate că e prea mult? Nu vreau să fac un astfel de pas, dar sunt totuși obosită de cerințele ei. Mă manipulează constant, cum vrea. Olga a râs, știind că prietena nu era adepta extremelor, dar părea că și ea era pe marginea prăpastiei. Ei bine, tu decizi, Ecaterina. Nu trebuie să fii mereu în rolul victimei. Gândește-te, poate că acesta este șansa ta să-i arăți că nu este bine să te trateze așa. Ecaterina a lăsat cana cu cafea, gândindu-se. Gândurile ei se agită, dar în interior înțelegea că a suportat comportamentul soacrei prea mult timp. Poate că a sosit momentul să-și declare dorințele, fără a se teme să distrugă vechile scheme în care era constant atrasă. Poate că, într-adevăr,
Merita ceva mai mult decât să fie doar o umbră pentru sărbătorile și planurile altora. Bine, mă voi gândi. Mulțumesc. Olga, apreciez că m-ai ascultat. Da, eu sunt mereu de partea ta, Ecaterina, înțelegi. Nu ești o povară pentru mine și ai dreptul la fericire și la odihnă. Nu uita asta. Ecaterina a zâmbit, simțind cum ușurința se întoarce în sufletul ei. Da, trebuia să schimbe ceva și dacă pentru asta trebuia să ia o decizie, chiar și una dură, o va face. Și va gândi la ea, nu la cum să-i facă pe alții fericiți. Nurca, așa cum era de așteptat, a fost de acord cu tot. În ciuda nemulțumirii ei, nu voia să distrugă relația cu soțul. Toate aceste luni de așteptare, supărare, furie acumulată au dus la decizia ei. Și acum mai rămânea doar un singur lucru, să găsească un mijloc potrivit care să poată îmbunătăți situația. Desigur, nimic mortal, doar un remediu pentru tuse, așa cum a spus Olga, având în vedere laxativul. A găsit pe internet ceea ce căuta, iar soluția i s-a părut ideală pentru a strica sărbătoarea și a-și recăpăta controlul pierdut. Sărbătoarea era deja în plină desfășurare. Oaspeții stăteau la mese, comunicând vesel, bucurându-se de bunătăți. Dar după un timp au început să se întâmple lucruri ciudate. Câțiva oameni s-au plâns de o ușoară indispoziție. Mă simt ciudat, a murmurat una dintre invitate, încercând să-și ascundă îngrijorarea cu un alt pahar. Apoi a venit a doua, a treia. Pe fundalul veseliei generale, oamenii au început să tușească și să se ridice tot mai des pentru a părăsi masa, ținându-se ciudat de burtă. Ecaterina stătea la fereastră, ascultând tot ce se întâmpla. Știa că ceva nu era în regulă. Se părea că a adăugat în tort doar puțin laxativ, dar se pare că a exagerat. Oaspeții se simțeau din ce în ce mai rău, iar atmosfera devenea tot mai inconfortabilă. Nu a trecut jumătate de oră și veselie s-a stins complet. Oamenii au început să plece acasă, plângându-se de probleme digestive. Cineva a comandat chiar un taxi pentru a ajunge mai repede acasă, deoarece toaletele erau complet ocupate, iar cei care așteptau în fața lor riscau să nu reziste până la capăt. Ecaterina, simțind cum panica ei crește, a mers în bucătărie și a luat telefonul. A sunat-o pe Olga, cu care plănuise acest plan viclean. Olga, aici se întâmplă o nebunie. Vocea ei suna nervos. Asta nu e normal. Am adăugat, se pare, doar puțin, așa cum mi-ai spus. Dar toți au avut probleme serioase. Cineva deja pleacă cu taxiul. Olga a râs, dar apoi s-a repede revenit. Trebuia să dozeze mai atent. Se pare că ai exagerat. Ei bine, nu te îngrijora. Ai făcut totul corect. În orice caz, a funcționat. Important este să nu te dai de gol. A zâmbit din nou, sperând că interlocutoarea ei se va relaxa. Totuși, Ecaterina nu era deloc atât de sigură. A simțit cum o panică o copăleșește. Cineva se plângea de greață, altcineva de dureri de burtă. Tensiunea creștea, iar atmosfera din sală devenea tot mai apăsătoare. Oamenii, care inițial se bucurau de sărbătoare, s-au aflat în curând într-o situație foarte neplăcută. Oaspeții au început să părăsească sărbătoarea, grăbindu-se undeva, deoarece toaletele erau complet ocupate, iar situația a ajuns la punctul în care a fost necesar să se cheme ambulanța. În cele din urmă, nu doar medicii au venit, ci și poliția, angajații căreia la început nu înțelegeau ce s-a întâmplat. Au început cu interviuri, întocmirea unei liste de feluri de mâncare consumate de toți cei afectați. Oaspeții care se simțeau ciudat au început să scrie plângeri, iar ancheta a început. Andrei s-a întors acasă de la muncă mai târziu. Intrând în apartament, a văzut-o pe soția lui stând pe canapea, îmbrățișând nervos o pernă. În aer plutea o tensiune. Ce s-a întâmplat? A întrebat el, dându-și jos paltonul. E tot vina mea. A răspuns ea încet, privindu-și privirea. Am adăugat întort. Credeam că asta va ajuta. Dar Andrei s-a încruntat, strângând din ochi, s-a apropiat de ea. Hai să începem de la început, a spus el nervos. Ecaterina și-a acoperit fața cu mâinile, simțind cât de greu era să respire. Nu avea ce să răspundă, dar a încercat să se justifice, explicând că nu intenționa să facă rău cuiva. Andrei a ascultat cu atenție povestea despre cum Ecaterina a adăugat laxativ în tortul pentru jubileul mamei lui. Apoi s-a ridicat și s-a îndreptat spre ușă. Bine, acum mă duc la mama,
să-i ascult versiunea. În ochii Ecaterinei se citea disperarea. Crezând că acesta este ultimul ei șans în fața unei nenorociri iminente, ea i-a povestit lui Andrei totul, fără a ascunde niciun detaliu. Despre fotografie, despre șantajul Galinei Mihailovna, iar el, în loc de reacția negativă așteptată, a izbucnit în râs. Veselia lui părea complet nepotrivită, dar Andrei a explicat mai târziu că știa totul de mult. Mai mult, el observase cu un interes secret dușmânia dintre mama sa și soția sa, găsind-o mai degrabă amuzantă decât revoltătoare. Și ca o cireșă pe acest or ciudat, a mărturisit că din când în când chiar făcea pariuri cu prietenii săi, cine dintre ele va ceda prima nervii. Când Andrei a chemat-o pe Galina Mihailovna și a povestit despre cele întâmplate, cum și de ce oaspeții ei s-au trezit îmbrățișați cu postamen de porțelan, ea a exclamat: "Ce? Ia să ia de mine! Eu o voi!" Și a început să învârtească tot felul de înjurături. "Dar tu chiar ai crezut că eu nu știu nimic?" a întrebat-o în cele din urmă fiul ei, abia stăpânindu-se de râs. "Mamă, nici nu-ți poți imagina cât de amuzant a părut totul din exterior." "Amuzant?" Mama s-a uitat la el uimită. "Te râzi?" "Da," a răspuns Andrei, ștergându-și lacrimile. "Eu am știut tot timpul că voi două, ca pisica și câinele, nu puteți conviețui liniștite una cu cealaltă. Toate ironizările tale, toate observațiile ei ascuțite. E o adevărată comedie." Galina Mihailovna, necrezându-și urechilor, a rămas nemișcată, iar fiul ei a continuat printre râsete. "Și, cel mai important, eu chiar am făcut pariuri cu prietenii." "Pariuri?" a întrebat mama indignată, deja puțin revenită din șoc. "Pe mama ta." "Aha!" a dat el din cap, impasibil. "Ne-am certat cine dintre voi va ceda prima și va povesti totul. Și, sincer, de la început am presupus că va fi Ecaterina." Soția lui, care tăcuse până atunci, a explodat în sfârșit. "Ce? Ai privit tot acest circ și ai râs? Puteai să oprești totul." "Să opresc?" s-a mirat soțul. "Și să mă lipsesc de un astfel de spectacol. Se pare că amândouă sunteți adevărate maestre ale intrigilor." "Nu e amuzant!" au strigat amândouă femeile în cor. "Poate că nu e amuzant pentru voi, dar pentru mine au fost ani de film gratuit," a zâmbit Andrei, ignorându-le furia. "Bine, fetele, relaxați-vă. Acum, când totul a ieșit la iveală, putem, în sfârșit, să începem să trăim normal, fără toate aceste intrigi mărunte." Ecaterina și Galina Mihailovna s-au privit, fiecare cu un amestec de supărare și jenă, dar amândouă au înțeles că a continua acest conflict nu mai are sens. Andrei, mulțumit de sine, s-a ridicat, cântând ceva pentru el și a plecat în bucătărie, lăsându-le pe ele să digere cele auzite. Ele au continuat să stea tăcute în liniște deplină, fiecare gândindu-se la cele întâmplate. Și, în ciuda supărării, undeva în adâncul sufletului lor au înțeles. Andrei le-a făcut să vadă toată absurditatea comportamentului lor. Galina Mihailovna părea, pentru prima dată după mult timp, confuză. Masca ei încrezătoare, puțin arogantă, s-a crăpat. "Crezi că el?" Prima care a întrerupt tăcerea a fost Ecaterina, arătând cu mâna spre bucătărie, de unde încă se auzeau fragmente dintr-un cântec vesel. "El a știut tot timpul," a răspuns soacra și a dat din cap. "Da, el ar fi putut. Ar face așa ceva. Pariuri cu prietenii," a repetat sarcastic Ecaterina, încrucișându-și brațele pe piept. "Ce nenorocit! Nu uita, vorbim despre fiul meu," a ripostat soacra. "Dar, dacă privim adevărul în față, amândouă ne-am comportat la fel de prost." Ecaterina a tăcut. În cuvintele Galinei Mihailovna era o fărâmă de adevăr, care, oricât de mult ar fi vrut să o nege, totuși o deranja. Între timp, Andrei s-a întors în sufragerie cu o ceașcă de ceai, s-a așezat în fotoliu și a pus picioarele pe un taburet și a zâmbit. "Ei bine, doamnelor, ați discutat strategiile voastre pentru viitor sau poate că decideți cine e de vină?" "Andrei." Galina Mihailovna nu a mai putut suporta. "Chiar nu înțelegi că totul a părut umilitor?" "Umilitor." Fiul a ridicat o sprânceană. "Dar e cinstit. Și, între noi fie vorba, amuzant. Acum haideți să vorbim despre cum vom trăi mai departe." "Cum să trăim mai departe?" a replicat sarcastic Ecaterina.
Poate după scenariul tău? Ar trebui să înceți să faci pariuri pe cine prepară cafeaua dimineața în bucătărie. Ecaterina, i-a răspuns calm soțul, apropiindu-și ceașca de buze. Am un plan excelent. Și care este acest plan? Mama nu a mai rezistat. Pace! A făcut el o pauză, pentru ca cuvintele lui să ajungă la interlocutoare. Pur și simplu pace, prietenie, gamă de mestecat și tot așa. Ambele femei s-au uitat la el cu uimire, dar Andrei a continuat deja mai serios. Ascultați, eu vă iubesc pe amândouă și, sincer, mi-e deja greață de aceste certuri perpetue ale voastre, așa că haideți să ne înțelegem. Eu vă iert cu generozitate pe amândouă pentru toate aceste răutăți mărunte, intrigi și chea. A aruncat o privire semnificativă către soție. Chiar și participarea la ședințe foto discutabile. Ecaterina s-a făcut roșie, dar s-a recuperat repede. Ei bine, asta a fost acum 100 de ani. A încercat ea să contest, dar Andrei a întrerupt-o. Știu, și, sincer, mă amuză chiar. Tinerețea ta a fost, se pare, tumultoasă. Andrei. Ambele femei au exclamat simultan. Bine, tac. A ridicat mâna într-un gest de împăcare. Care este esența? Dacă începeți din nou să vă certați, atunci îmi pare rău, dar eu voi pune ordine. Și cum ai de gând să faci asta? A întrebat provocator Galina Mihailovna. Foarte simplu, a dat el din numeri. Voi face o listă neagră cu subiecte interzise pentru discuții, voi stabili amenzi pentru certuri și, dacă asta nu ajută, vă voi închide la cabană timp de o săptămână, până învățați să trăiți în pace. Mama a dat din ochi, iar Ecaterina a râs ușor, acoperindu-și gura cu mâna. Ei bine, și asta e bine, a concluzionat Andrei, mulțumit că a atins scopul său. Acum haideți să bem ceai în liniște. Ecaterina și soacra s-au privit pentru prima dată. După mult timp, între ele nu se mai simțea tensiune, ci mai degrabă un fel de armistițiu tăcut. Poate că acest spectacol nebun a fost într-adevăr necesar pentru a înceta să mai fie dușmani? Scena din secție semăna mai degrabă cu o producție teatrală decât cu o anchetă oficială. Ecaterina stătea pe un scaun, Galina Mihailovna pe altul, iar în fața lor, la o masă masivă din stejar, se afla locotenentul Vyacheslav Sergiv, un om cu miustăți dese și un simț al umorului înăscut. În spatele lui stătea un alt angajat, sergentul Titov, care abia își stăpânea râsul și asculta cu atenție declarațiile. Așadar, a spus locotenentul, răsfoind materialele lor, înseamnă că una dintre voi adaugă ceva în tort pentru că cealaltă amenință că va dezvălui secretele de familie. Ei bine, doamnelor, nu aveți o familie, ci un întreg serial. Pur și simplu nu am vrut ca fiul meu să afle adevărul despre Nură, a încercat să se justifice Galina Mihailovna, nervos jucându-se cu Batista. Și eu nu intenționam să o trăvesc pe nimeni, a ripostat Ecaterina. A fost doar o glumă prostească. Prostească, dar costisitoare, a zâmbit locotenentul. Apropo, cine a avut ideea să ne cheme? Asta a fost prostia mea, Ivan din oaspeți, a spus Galina Mihailovna, neputând să se abțină. Ea a fost întotdeauna o panicardă. Ei bine, slavă Domnului că totul s-a terminat fără consecințe grave, a concluzionat locotenentul, aruncând o privire șireată către Titov. Totuși, legea a fost încălcată și avem două opțiuni. Fie acceptați amândouă o amendă mică, fie mergem pe calea cea lungă. Amenda mică, s-a indignat Ecaterina. Dar ce zici de șantaj? Ecaterina, a întrerupt-o soacra. Dar ce zici de ideea ta cu tortul otrăvit? Doamnelor, mai calm, a ridicat mâna Vyacheslav Sergivic. Să împărțim responsabilitatea în mod egal. Să le pedepsim pe amândouă, câte 15 zile de muncă corectivă. Ce? Au strigat simultan soacra și Nură. Nu vă faceți griji, a explicat calm locotenentul, nimic deosebit. Veți ajuta muncitorii locali, căci ei caută ajutoare. Titov nu a mai putut suporta și a izbucnit în râs. Uitați-vă la ele, parcă sunt la un examen. Dar eu, de fapt, sunt fost angajata serviciului de întreținere, a observat Galina Mihailovna cu severitate. Tocmai de aceea, a tăiat locotenentul, veți merge amândouă la curățenia teritoriului înconjurător. Dimineața era însorită, proaspătă, cu o briză ușoară care răspândea mirosurile florilor de primăvară. Pe strada centrală a orașului,
Lângă straturile de flori viu colorate, decorate cu lalele și margarete, două siluete cunoscute mânuiau cu sârguință mături. Ecaterina, purtând o șapcă stridentă care îi ascundea părul, și Galina Mihailovna, în cizme la modă, dar evident nepotrivite pentru curățenie, încercau să nu rămână în urmă. Ce rușine! A suspinat soacra, aruncând o șuviță rebelă de păr de pe față. Am visat întotdeauna să fiu amintită ca o femeie respectabilă, iar acum voi fi asociată de oameni cu mături și murdărie. Mamă, hai să ne oprim! Ecaterina s-a oprit, sprijinindu-se de mătură. Este totuși o activitate utilă. Uite cum a strălucit straturile de flori. Ei bine, nu-i plăcut? Plăcut! A întrebat ea cu un ton indignat. Știi, Ecaterina, eu nu m-am agățat de tine fără motiv. Da, am greșit, dar mi s-a părut că altfel nu mă va observa nimeni. Fiul a crescut, a devenit independent, iar eu am rămas complet singură. Ecaterina a rămas nemișcată, auzind această mărturisire. Și-a șters palmele de uniformă și s-a apropiat cu grijă de soacra ei. Nu ești singură, i-a spus ea bâlând. Am fost și eu greșită. Uneori mi s-a părut că vrei să distrugi familia noastră, dar tu doar încercai să-ți păstrezi locul în ea. Iartă-mă! Și Galina Mihailovna a început să plângă. Ce spui, fetiță? Eu ar trebui să-ți cer iertare. Și iată-le deja stând, îmbrățișându-se, în mijlocul straturilor de flori strălucitoare, încercând să se consoleze una pe cealaltă, iar trecătorii priveau cu interes această scenă emoționantă. Ei bine, ce familie unită! S-a auzit o voce cunoscută. Ambele femei s-au întors. Andrei stătea lângă copii din cartier, care vorbeau vesel și arătau spre straturi. Ce faci aici? S-a încruntat Galina Mihailovna. M-am gândit să văd cum își decorează orașul femeile mele dragi, a răspuns bărbatul cu un zâmbet. Știți, arătați minunat.